Bună seara, Dominica, la mulți ani. Bună seara. Uite cum sărbătorim noi Revelionul pe 11 decembrie, alături de prietenii noștri de la Answer. Deja ai 2 mesaje și eu am 4 mesaje pe Instagram. În seara asta vom discuta puțin despre ce înseamnă ținute cool și stylish pentru Revelion și eu vreau să încep cu 2 chestiuni care mi se par foarte importante. Din ce am observat până acum, și cred că și tu ai observat chestia asta, lumea funcționează foarte bine pe repere sau pe exemple. Și dacă, nu știu, aveți așa o mică stare de angoasă în ceea ce privește stylingul, nu știți ce să purtați, ce să îmbrăcați, vi se pare că nu aveți suficiente haine și așa mai departe, alegeți un reper, un model. Uite, pentru mine, și uitasem acest nume care mi-a marcat cumva adolescența, de fapt copilăria și puțin din adolescență, prima parte, un adevărat reper stilistic a fost, bine, sigur, pe un gen de glamour italian, dar acum vorbim despre Revelion și e un gen de styling care poate fi adaptat și adoptat. Dacă mai ții tu minte, pe Mara Venier, de la Domenica In. Blondă, picioare, genunchi osoși, se îmbrăca în negru, rochi, uite ce rochi e super bai în spate, ajungem și la ea. Știu, că eu am ales-o. Deci funcționăm pe alegerea unui reper, a unui model stilistic și 2, mai cu seamă dacă, alt mesaj, dacă vine vorba despre ținute de Revelion, renunțați la ce ne place nouă să numim încoțopeneala. Adică nu vă chinuiți să faceți un styling prea excesiv sau prea de seară sau prea evident. Nu e ok în momentul în care stylingul e prea evident. Adică ca și cum v-ați fi chinuit. Noi am ales niște piese superbe din portofoliu Answer pentru Dominica. Uite, dacă ești tu, drăguță, să te ridici o secundă să vadă toți cetățenii ce porți. Asta mi se pare ținuta perfectă pentru petrecere, care nu e nici prea încoțopenită, care e și fresh. Adică o pereche de pantaloni din denim, o pereche de pantofi stiletto, poți să arăți. Și cât de mișto se vede vârful ascuțit, având în vedere că pantalonul este atât de larg, nu vă puneți niciodată pantofi cu vârf ascuțit, tip stiletto și cu jeans foarte strâmți. Deci ăsta este catul perfect. O cămașă albă din poplin și un cardigan verde cu aplicații, nu știu, care mi se pare perfect. Să știi că am îndrăgostit acest lăsând la o parte combinația asta cromatică verde cu jeans este absolut superbă. Dar uite, eu aș vrea să preiei tu acest prim mesaj, Dominica, de la o doamnă foarte drăguță care mi-a scris pe Instagram, care a văzut că noi vom avea acest live cu Answer și care are o problemă stilistică. Nu iau tot mesajul pentru că e destul de lung, o să încerc să sintetizez. Hello, hello! Ați putea să menționați ceva și despre accesorizare, în special când e vorba de bijuterii? Rochia o am, dar cum scot o ținută all black în evidență? Habar nu am. Nu știu dacă trebuie un colier la baza gâtului, un colier mai lung sau cum decidem în funcție de modelul, forma rochiei, mai cu seamă în ceea ce privește partea de sus. Da, depinde foarte mult de forma rochiei și de cum e decolteul rochiei, ca să știm dacă punem un colier sau ce fel de colier. În general, da, eu aș recomanda la o rochie neagră un colier, statement, poate să fie... Tip choker? Tip choker, foarte mare, știi, genul de colier mai artsy, știi, care acoperă aproape tot gâtul sau niște perle clasice în 3 rânduri. Exact cum am pus acolo, nu pe manechin. Exact așa, dar poate să fie mai multe șiraguri de perle, mi-ar plăcea, de exemplu, cu o rochie Uite, neagră, rochia asta care este Marlene Birger, de că vrei să o cumperi, asta este superbă și foarte structurată. La genul ăsta de rochie, de exemplu. Mi se pare de o eleganță. Exact, care are decupajul ăsta foarte frumos, se văd umerii absolut superb. Aici, obligatoriu, puneți un colier la baza gâtului. Dacă nu vreți să purtați perle din cine știe ce motiv, habar n-am, asta e o chestie de gust până la urmă, întotdeauna există posibilitatea confecționării la minut și fix la minut, spun treaba asta, nu exagerez, a unui choker din catifea, deci o bandă neagră de catifea sau o bandă neagră din rips. Ceea ce pe o rochie neagră arată superb, da? Sau ai să râzi, depinde de machiaj și de coafiură, o floare roșie. Asta poate să arate foarte cool. Să știi că da. Am întâlnit pe cineva recent, exact cu genul ăsta de styling și mi-a plăcut la nebunie. Da, dar trebuie să fii un gel, adică nu. Și la rochia asta ce punem în picioare? La rochia asta, eu aș pune ceva plat sau kitten heel, în niciun caz tocuri înalte. Adică nu știu, ai pune gen loafers, cum avem aici? Nu chiar ăștia, pentru că ăștia sunt un pic mai... Ăștia ar merge mai degrabă la o ținută de genul ăsta. Aici avem nevoie de ceva puțin mai elegant. De Revelion?
Mi se pare perfectă Adică pentru să mergi în Revelion. jeans? Da, Și mie, bineînțeles. dar te întreb pe Mie tine nu-mi și- place încoțopeneala de Revelion, adică chestia aia prea evidentă. Rochie prea de seară, intenție de trenă, în coafajul aceeași prea măsură coafaj. Și această rochie e potrivită pentru Revelion. Da, asta nu are încoțopeneala. N-are Adică încoțopeneală, are e minimalism, foarte da. stylish, dar are și o Da. relaxare. Da, așa este. E și structurată, dar are și o relaxare. Și e genul de rochie care îți ascunde toate defectele, știi? Nu se văd brațele unde nu toată lumea e confortabilă cu... Pune fix ce trebuie să pună în evidență, Pune fix respectiv clavicula, umerii. care e cea mai sexy la... Dacă mă întrebați pe mine, la rochia asta nici nu are foarte mult machiaj. Adică un ruj roșu ar trebui să fie suficient, o coafiură de coafată, îndețit. Puteți să plecați. Andreea B. ne spune așa: bună, cum putem purta botine din catifea până la gleznă? Adică probabil că se referă la botinele care teoretic mie nu-mi pot plac tăia genul piciorul de sau... botine cu fustă deloc. Deci mi se pare că îți stai Da. orice fel de fustă, doar dacă e foarte lungă. Și Andreea, nu se tot ce pot să spun este dacă tu ai o pereche botine din catifea până la gleznă și fusta, să zicem, ar fi până aici, treaba asta nu funcționează. Da, deloc. Deci porțiunea aceasta de piele care se vede aici nu este ok. Chiar și cu ciorapi. Dacă Da, nu. adică ori fusta este scurtă, pe sistemul, nu știu, college, fustă plisată, Mai scurtă, 60, mai mai 60s, 60, mai da. retro, fie pantaloni sau o fustă foarte lungă. O altă variantă pentru botinele din catifea, Cel dar mai bine asta... alege o pereche de pantaloni puțin mai largi dar și scurți. asta are legătură cu modelul botinelor, pentru că nu știu cum adevărat, sunt în față, pentru că fii atentă. Eu am identificat, Domnica, o ținută, tu te-ai speriat un pic când ți-am arătat-o, am două variante de Da, m-am pantaloni speriat un pentru pic, ea. dar am crezut că vrei să mă îmbraci cu ținuta asta, care mi se pare foarte frumoasă, dar nu e stilul meu. Adică un body din tiul, nu, și nu vreau să vă speriați, aici nu suntem totuși la școala catolică, Eu pe m-am bune, speriat. Revelionul, nu, de ce? Pentru că bucata asta, bandoul ăsta acoperă perfect. Da, și cu o pereche de pantaloni cu talie Sigur, înaltă. nu poate să-și pună un top de genul ăsta o cetățeană care are un bust mult prea generos. Sau poate face chestia asta în cazul în care asumă și, mă rog, e recomandat totuși pentru o siluetă nu neapărat androgină, dar pentru un bust, nu știu, mediu, aș spune, asta e părerea mea, ca să evităm anumite situații neplăcute. La genul ăsta de body din tiul, cu transparențe și cu bandou fix așa, pe exterior, avem mai multe posibilități, Domnica. O pereche de pantaloni din piele ecologică și o pereche de sandale sau de pantofi Baby Jane cu platformă mare și cu toc înalt și gros, tot roz. Și asta e o variantă super cool de Eu n-aș Revelion. pune niciun accesoriu în cazul La ținut asta all pink, Zero. nu. Da. Dar ciorapii trebuie să fie roz, pantofii trebuie să fie roz. aceeași nuanță neapărat. Aceeași nuanță, dacă se poate. Da. Bun. Dar rochia cu alb și negru, să știi că este preferata a mea, Maurice. Este de o eleganță, foarte Audrey Hepburn, nu ți se pare? Sunt foarte frumoase detaliile de la spate, nu știu dacă vedeți ce se întâmplă aici. Dacă l-aș purta cu alb sau nu cu alb. Și am În hotărât că mod cel mai bine normal dacă aș avem purta nuanță cu alb o puternică. culoare puternică, dar Exact. în cazul acestui sacou aș pune cu negru sau, cum ai spus tu, total look roz, cu ciorap roz, cu pantof roz. Asta e cea mai bună variantă, Da. din Dar punctul și meu cu de vedere. negru, fleți negri și ciorap negri lucioși, mi s-ar părea foarte frumos. O combinație între anii 80 și anii 60, așa ca siluetă, știi? 80s. 80s. Uite că mai sunt niște întrebări aici. Ailin ne întreabă ce genți recomandăm pentru seara de Revelion. Eu pot să-ți spun că nu recomand gențile prea structurate, prea casetă. Eu recomand asta. Adică eu recomand, dar și eu am ajuns mai mult acum către gențile dintr-un material moale. Adică nu genul ăla de casetă foarte, foarte structurată. Asta mi se par, nu știu, mai stylish și mai practice Asta mi se cumva. pare superbă și de Da. catifea și... Dar nu știu, mă rog de tine de un an să ții o geantă de seară. Mă rog, asta merge și ziua, dar merge și seara foarte bine. Și asta îmi place că o poți purta și în bandulieră. Și eu ador să port în bandulieră, știi? Eu uite. Asta, dragă Ailin, e o variantă foarte bună. Nu uita că bună ai varianta aici acel stripe albastru comandă, se poate comanda chiar acum. Mie mai îmi plac foarte mult, de exemplu, și sacoteicile, săcoșelele acelea din catifea, pe sistem punguță, Da. care pot fi cu Și mie aplicații foarte sau mult, nu. da. Claciurile din piele moale, nu mai îmi plac astea foarte tari, tip casetă, nu știu de ce. Îmi plac mai mult claciurile din piele moale acum. Și ce părere ai despre faptul că, nu știu, foarte multă lume când se gândește la o geantă de seară merge pe negru? Cred că, da, în primul rând trebuie să-ți alegi o geantă neagră. Prima geantă. După aia, după ce ai geanta neagră de seară, poți să începi să-ți iei culori, texturi, Și ce paiete. părere ai despre acest trend care duce gențile de seară
în tot felul de forme, nu știu, un pic ridicole sau astea foarte funny, sub formă de căpșună, sub formă de carte, sub formă Eu de... nu sunt neapărat adepta. Dar recomanzi? Măi, nu. Eu nu recomand genul ăsta de genți. Adică, nu mi se pare. Doamnelor, neapărat mergeți că... pe o variantă pe clasică și de fapt ce Nu mi se recomandăm pare că noi în poți să faci permanență? ceva susținutei, doar dacă, nu știu, ești genul care poartă, căreia îi place foarte mult să fie funny în ceea ce privește moda, dar nu recomand. Noi neapărat. recomandăm trendurile, nu știu, clasic universale, with a twist, nu neapărat exact. chestiile sezoniere, pentru că nu credem și nu mai credem de fapt în chestiile sezoniere și o investiție nu cu mai cap, există de de modă, fapt, dacă mă întrebi pe bineînțeles, mine. o Nu mai investiție cu cap, asta are la bază. Și nici tendințe. Se O poartă cumpărătură absolut pe orice. care să o poți adapta de la sezon la sezon și care să meargă cu absolut orice se află în garderoba ta. Asta Și mi se nu pare cea uitați mai că smart se poartă chestie. absolut orice, dar e foarte important cum porți piesele, cum le combini între ele. Nu există că nu se mai poartă blugii largi, se mai poartă blugii strâmbi. Se poartă și blugii largi și blugii strâmbi. Dar contează cu ce îi asortezi, cu ce îi combini, ca look-ul tău să fie actual și modern. Nu? Grațiela ne întreabă cum ar trebui să accesorizeze o rochie din catifea într-o nuanță de albastru regal, cu un decupaj pe picior și mâneci mai flamboiante, Cu nimic. mai voluminoase probabil. Rochia este suficient de statement, ca să zic așa, și n-aș mai pune niciun fel de accesoriu. Gabriela, și mai este o problemă legată de cromatică. Dacă rochia ta este din catifea albastru regal, sfatul meu este să nu pui neapărat negru în picioare. Ce părere ai, Domnica? Da, sunt de acord, dar Albastru, Păi, dacă nu găsești același albastru. verde. Exact, verde. Nici Un alb, verde închis alb pădurar, nu. Evită Verde. să combini albastru regal cu negru. Și știi ce aș mai pune? Un roz. Un roz. Un roz Da. deschis sau chiar un... Un alt tips pe care, sau truc stilistic sau sfat stilistic, numiți-o cum vreți, pe care simt neapărat nevoia să-l împărtășesc acum aici, și am făcut chestia asta de foarte multe ori în ultima vreme, chiar am văzut-o practic, adică nu știu, pe femei purtând, probând la shooting-uri și așa mai departe. Dacă vreți să purtați roșu în noaptea de Revelion, dacă vreți să alegeți o rochie roșie, vă rog să nu puneți sub nicio formă în picioare, sunt foarte rare excepțiile unde situația asta nu deranjează, pantofi negri. Da. Cel Nici mai sandale, bine, nici doamnelor, istoric demonstrat, o rochie roșie arată bine cu încălțări roșii. Sau nude. Sau nude sau aurii in extremis. Dar cel mai bine, Domnica, Sau roz. roșu Uite, am ceva cu rozul Da, aici. dar cel mai Chef bine de roz. arată cu roșu. Da. O rochie roșie cel mai bine arată cu Sunt roșu. total de acord. Da. Sunt total de acord. Da. Dar te rog frumos, Da, eu n-am arată înțeles, rochia eu n-am înțeles în schimb ce vei purta tu de Revelion, în afară de combinația asta care e superbă, de ce nu mai îmi dai o alternativă, de ce nu mai îmi dai o variantă? Ți-am zis, rochia aia, mi se pare superbă. Și o să mă duc la predeal de Revelion și o să pun rochia aia, că ți-am zis că mi-o cumpăr Da. chiar acum, o să dau click pe banda albastră. Da. Și o să o port cu Cu... o pereche de bocanci. Bine, vrei Nu să prea spun merge ceva? bocanci. Rochia asta ar putea să arate foarte bine și cu un gen de ciocate, depinde ce îi pui la gât. Dar ăsta deja este un styling care se duce într-o zonă foarte cool și poate mulți oameni nu sunt neapărat confortabili cu tipul ăsta de expresie stilistică. Și atunci cel mai bine duceți acest gen de rochie, nu știu, într-o zonă foarte clasică de eleganță atemporală, fix pe sugestiile făcute anterior. Cu niște flet din catifea, cu o pereche de pantofi, ascuțiți dintr-o piele lăcuită, adică, nu știu, în zona de eleganță clasică, atemporală, fix cum a spus Domnica mai devreme, Audrey Dar Hepburn. bocanci nu merge, să știi. Nu. Merge Am zis in mai extremis și pentru chestia asta, nu știu, ciocate ai spus, trebuie da. să rulezi foarte bine un gen de styling alternativ Da. și multă lume nu e confortabilă cu treaba asta și atunci nici nu vă sfătuiesc să faceți treaba asta. Și mai e o chestie la care insist foarte tare, nu mai mergeți neapărat pe ce se poartă, pentru că vedeți pe Instagram, pentru că vedeți că poartă surorile Hadid sau, nu știu, cetățene pe care le urmăriți. Trendul nu e pentru toată lumea. Dacă nu sunteți confortabile cu un trend, dacă nu-l simțiți din prima, nu achiziționați. Asta este cea mai mare greșeală care se poate face în materie de garderobe. Chiar dacă este în trend, lăsând la o parte că nu mai credem în trendul sezonier, trebuie să simțiți foarte tare ce purtați. Arată puțin și spatele, te rog. Da, este superbă rochia. Că este da. Și Detaliile asta e o sunt foarte alternativă. frumoase, nu știu cât se văd. Este bine, uite, pentru mine e prea lungă, dar se poate scurta.
Este o rochie superbă. Mie mi se pare de avut în Și garderobă. nu e alb optic, este un Da. crem Un foarte crem, frumos. da, e Combinația foarte, asta foarte negru-bej mi se pare foarte rafinată. Foarte rafinată și îmi place Ce bijuterii foarte recomanzi tare. aici? Stai puțin să spun ce îmi place foarte detaliul, decupajul, Da. știi, de top, de maieu. Îmi place foarte tare. Și aici ce bijuterii recomanzi? Mai, aici aș pune ceva la baza gâtului, dar nu foarte... Cercei ai pune, de exemplu, doar cercei? Nu. Mi se pare foarte... Sau poate unii Dar o foarte brățară grafici. art deco, vezi? Mai degrabă, exact. O brățară art deco, pentru că ea e foarte grafică și n-aș strica cu ceva gen cercei candelabru sau... Mie rochia asta mi se pare perfectă pentru o brățară art deco, pentru Da. o brățară lată, o brățară de acord. foarte lată, Sunt de acord. care poate fi din oțel inoxidabil, nu știu, genul de brățară foarte chunky, sau poate fi o brățară cu aplicații din perle și așa mai departe, în niciun caz tip tenis, în niciun caz o brățară foarte fină. Mă refer la o chestie foarte lată. Auzi, vreau să te mai întreb ceva. Ce Da. părere despre o ținută, că tot spune că îți place pielea. Uite așa. Piele Așa cu nebunie piele. combinația Și asta. ce Chiar, pune pe dedesubt? chiar mă gândeam să mă îmbrac la El Style Awards doar în piele, dar acum Serios? da, o să pun doar pantaloni de piele cu un smoking. Nu o să fac totul Deci piele. te-ai schimbat. Asta mi se pare o ținută foarte cool, să Și știi că cu ce îi pune? aici eu aș pune o pereche de ciocate albe. Exact. Albe. Exact. Albe. Superb, Asta superb. mi se pare o variantă superbisimă pentru încălțările albe, care știi că am mai discutat despre chestia asta noi, da. de multe ori sunt foarte greu de pus în context. Dar știi cu ce aș mai vedea eu acești pantaloni? Cu loafer Da. și cu ciorapi albi. Asta știi că e combinația mea de suflet cu Și dresuri aș albe. sufleca un pic pantalonii ca să vadă ciorapii albi și de desubtul acesta acolo ce ai pune? Eu aș pune un maiou din ăsta, tetra. Masculin, alb. Masculin, da. Pe genul alb. Cindy Crawford, Exact, anii 90. Exact. Mi se pare superbă ținuta asta de Revelion. Vă rog frumos să o luați în calcul. Tot Aileen ne întreabă dacă am putea combina rochia neagră, domnica, cu Da. tenis și supradimensionați, ea spune de la Marni, sau mă rog, cu tenis Cu ce? supradimensionați. Rochia neagră, dacă Da. poate fi combinată cu tenis și cu talpă supradimensionată. Nu. Nu asta, pentru Nu. că are totuși o Să știi eleganță că- da. prea evidentă. Poți Prea clasică. combina o rochie lungă cu o pereche de tenis cu talpă supradimensionată dacă materialul din care este făcută rochia nu duce către o zonă de eleganță clasică. Nu știu, un material mai puțin pretențios. Un material mai puțin pretențios și poate mai fi... e ceva. Forma, Moris, lungimea și forma nu merg. Da, noi am mai aceste pus rochii în nu merg cu shooting-uri tenis. rochii lungi cu tenis Da, sau dar cu... nu asta, Nu, care pe e asta am strâmtă. spus, nu asta. Asta merge exclusiv, după părerea mea, cu ceva ascuțit în picioare. Da, clar. nu asta. Balerin, kitten Dar heel. ea poate purta o rochie lungă cu tenis, dar dintr-un material Da, mai dar nu asta, prietenos, da. nu atât de stif. Unul mai fluid. Mai fluid, exact. Da. Cine mai scrie? Eliza, uite. Eliza ne întreabă dacă brățările tenis se pot purta zi de zi în da, orice ținută absolut, se și dacă pot de Revelion pot purta. fi purtate. Da, bineînțeles, Da, da. sunt persoane care nu le scot de la mână, doar că dacă ai o rochie, Eliza, o rochie foarte de seară, nu știu, mă gândesc la rochia de seară clasică, evening attire, cu trenă, spate gol și nu știu ce, acolo nu mi se pare neapărat atât de ok combinația asta. Sunt ținute de seară, nu știu, foarte de seară, unde un gen de bijuterii nu se potrivesc. Eu aș renunța, de exemplu, la tenis dacă aș avea o rochie tip cu trenă sau foarte covorul roșu. Eu nu mi-aș scoate niciodată tenisul de la mână. Adică nu mi se pare că... Da, știi că eu am obsesia asta cu ceasul, brățara, în sfârșit, nu e obligatoriu. Deci aici avem păreri diferite, dar niciuna nu este... Ce culori rău. sugerați în combinație cu roz aprins? Am un pulover superb în culoarea asta, are un croi mai voluminos și nu știu ce să pun în partea de jos. Uite, Tot roz. pantalonii sau pantalonii din piele. Sau pantaloni din ecologică. piele. Mi se Doar părea că foarte- roz cu negru e un pic la limită dacă rozul este Depinde aprins. de texturi. Dacă rozul e aprins, da. Că de-aia pentru că dacă e un pulover tricotat cu acest material de piele ecologică, merge foarte bine. Și cu denim merge foarte bine. Și cu denim merge foarte bine, exact, da, da. Dar uite, sacoul, deci textura asta de sacou nu ar merge cu pantaloni de piele. În schimb, Nu. un pulover, Un pulover, roz, da. ar merge. E foarte important să simțiți texturile și să le potriviți între ele. Mie mi se pare aici o chestie foarte de mare finețe să potrivești texturile. Ileana ne întreabă dacă aceleași recomandări se aplică și pentru o rochie din catifea verde otravă, spune ea, adică verde un verde otravă. foarte... Așa? Ăsta e verde otravă? Mă rog, da, știi că a fost întrebarea legată de rochia albastru regal. Da. Și dacă aceleași recomandări se E aplică e și în cazul glumă unei rochii... întrebarea asta? Nu e glumă, nu. Ce accesorizare vezi la un verde foarte otravă, cum spune Ileana? Să știi că aș vedea Jewel tones. Jewel tones sau ceva argintiu foarte mare. Un colier Mai foarte rece. grafic, mai rece, exact, ceva rece, nu auriu. La verde nu pune... Auriul la verde poate fi
nu știu, se poate și chestia asta, depinde foarte tare de verde. Tare de verde, exact, foarte tare. Și de cum e desenul colierului auriu sau a bijuteriei, depinde foarte tare. Perlele se pot purta la gât alături de alte lănțișoare, ne întreabă Eliza. Da, liniștită. Absolut. Singura fază este că trebuie să ai grijă. Dacă tu, de exemplu, Eliza, ai un colier din perle la baza gâtului, care este fix la baza gâtului, lanțul e de preferat să nu fie și el tot la baza gâtului. Alegi un lanț un pic mai lung. Dacă perlele sunt mai lungi, lanțurile să fie un pic mai scurte, adică niciodată nu trebuie să intre în coliziune perlele cu lanțurile. Dacă el e la bază, lanțurile mai lungi, dacă el e mai lung, lanțurile mai la bază. Cam asta ar fi cea mai basic regulă în ceea ce privește perlele combinate cu lanțuri. Domnica nu prea poartă perle. Tot timpul mă ceartă că nu port perle. Mă rog, ei bine, o să port. Mai apare și cu perle. Nu prea apar cu perle. Am un singur colier de perle, atât. Și tu de ce n-ai apărut până acum îmbrăcată, de exemplu, toată în roz? Sau de ce n-ai apărut îmbrăcată într-o rochie roșie și cu încălțări roz? Sau de ce nu apari îmbrăcată, uite, cu un sacou roz și să faci un styling foarte 80s? Eu nu prea mă îmbrac în culori, tu știi foarte bine, și tocmai astăzi mi-a plăcut foarte tare. Doar că spre deosebire de mine, ei vin foarte bine un gen de culori, chiar îi vin. Adică ai putea să abordezi. Nu cred că vine bine, să știi. Nu, dar verdele ăsta pădurar îți vine superb. Mă simt foarte bine. Mă simt foarte bine cu acest verde, să știi, și nu pordez. Cu toate că verde mai am câteva chestii verzi, dar nu, roz n-am nimic. Da, eu nu mai știu dacă s-a văzut această haină superbă pe care eu am prezentat-o și live-ul nostru a avut niște mici probleme tehnice, pentru că acest cojoc superb poate fi purtat peste o ținută, dacă mergi și cu ținuta, inclusiv peste o ținută de seară, și poate fi foarte ușor purtat în orice ținută de zi. Ia spune-mi dacă merge. Și uite, să știi că eu nu m-am gândit la... Merge perfect. Și eu nu m-am gândit la treaba asta până acum, Domnica, cojocul pe sistem palton halat. Nu m-am gândit la treaba asta până acum. Cum adică? Mi-ar trebui și mie, în general, când te gândești la cojoc, te gândești la cojoc. Prea mare sau ce? Nu. Cojoc cum am eu, de exemplu, aviator sau nu știu, cojocul clasic. Ăsta este tip palton halat, dar sub formă de cojoc. Mi-ar trebui așa ceva, asta încerc să spun. Păi ia poftim. Nu știu dacă îmi vine asta. Nu, ăsta nu-mi vine neapărat. Nu, e vorba de umeri, măi. La umeri, da. Uite, ăsta este chiar din colecția Anserloeb și e foarte cool. Chiar e superb. Eu mai am unul din colecția Anserloeb, ăla din piele lăcuită. Cine ți-a spus să-l iei? Stilistul meu eu? favorit. Sau tu l-ai ales? A fost o ceva, nu mai știu. Nu mai știm, dar e superb ăla. Și o altă piesă care nu trebuie să vă lipsească din garderobă, dacă vorbim despre ce ne punem pe umeri, când plecăm cu o rochie minimalistă, când plecăm, nu știu, repede, și la Revelion și nu numai. Și acestui blazer, că e drept, știi? De obicei toate sunt cam brate, dar ăsta fiind drept și foarte masculin, vine bine și peste un alt blazer, știi? Că de multe ori nu poți să-ți pui, dacă eu port un blazer, nu poți să-mi pun niciun palton peste, pentru că blazerul e prea mare. Oricum, la genul ăsta de palton blazer, dacă nu vreți să faceți un styling prea previzibil, sfatul meu este să mergeți pe varianta întotdeauna stylish, cu dresuri albe și cu pantofi negri, flat, din lac, din piele lăcuită. Asta mi se pare o variantă câștigătoare 100%, indiferent de tendințe. Foarte frumos. Da, bine, asta cu dresurile albe, să știi că e puțin complicată. Nu oricine poate să poarte dresuri albe. Nu oricine poate să poarte dresuri albe, dar sunt foarte mulți care pot purta, cetățeni care pot purta dresuri albe și nu se gândesc neapărat la dresurile albe. Iar dresuri albe în combinație cu o pereche de loafer și cu acel palton e o ținută absolut superbă. Superbă. Totul e superb. Da, totul e superb. Și ideal ar fi ca ținutele voastre din garderobă, asta este o altă chestie de care trebuie să țineți cont, să se potrivească între ele în permanență, oricând, cu orice, în așa fel încât să le puteți purta și ziua, și seara, și inclusiv de Revelion în funcție de accesorizare. Da, uite, ne întreabă Orsi dacă pantalonii de piele se potrivesc cu maiou mov cu paete. Măi, nu. Dacă pantalonii de piele Orsi sunt negri, niciun caz. Nu. Dar nu. Paete cu piele... Eu știu ce spune ea, pentru că e un gen de styling 90s. Foarte 90s, foarte de început de 90, dar sfatul nostru este să nu accesorizezi, să nu asortezi de fapt o pereche de pantaloni de piele cu un maiou cu paete. Și n-aș spune cu mov, nu știu de ce. Pantaloni negri din piele... Dacă maiou este negru cu paiete și pantaloni negri, atunci poate să fie all black și doar Mie cel mai cool mi s-ar părea cu genul de body din tulle pe care l-am prezentat noi, sau cum ai spus tu, cu un maieu tetra alb. Și cu blazer pe sistem Cindy Crawford și cu un blazer peste. Exact. Cristina ne întreabă... Off-topic. Off-topic, care nu e chiar off-topic, a rămas fixată pe afirmația nu stiletto cu blugi strâm skinny. Puteți explica? Mulțumesc. Da, Cristina, putem explica. Să știi că la cursurile mele, în general, cu asta încep, la primul curs.
Le rog pe Serios? doamne, da, vorbesc serios, să nu, asta cu pantofii stiletto e foarte problematică. De la corporații până la ce vrei tu. În primul rând că pantofii tip costum, care nu au lungimea potrivită, care se opresc nefericit chiar la gleznă, care nu sunt nici conici, care nu sunt nici țigaretă, dar nu sunt nici drepți, adică au tipul ăla de cut imposibil cu pantofi stiletto, mie mi se par moartea pasiunii. Singura persoană din istoria contemporană a modei pe care eu o cunosc și care a purtat, își făcuse o semnătură din chestia asta la un moment dat, din a purta pantofi stiletto cu jeans skinny, este Kate Moss. În afară de Kate Moss, care la un moment dat purta blazere cambrate, jeans skinny, maieu și stiletto, eu nu mai cunosc un caz de cetățeană cu jeans foarte, foarte skinny și cu stiletto care să-mi placă. Da. Sfatul meu este să porți stiletto cu jeansul mai larg, nu neapărat atât de larg, dar nu foarte strâmt, nu știu, cu un jeans conic, cu un jeans țigaretă și cu talie înaltă pense, cu un mom jeans, cu un jeans Cam cu orice model de jeans, în afară de skinny, un skinny. Ăsta este sfatul nostru. Cu boyfriend. Repet, în afară de Kate Moss, care la un moment dat își făcuse semnătura aia stilistică, eu nu prea am văzut combinații cu skinny și cu stiletto care să-mi placă. Nu mi se mai pare fresh deloc, de fapt, despre asta este vorba. Și Emanuel Alt, fostă Vogue Paris, purta la un moment dat, dar nu stiletto clasic. Nu era stiletto clasic. Deci de-aia spun, Cristina, că e discutabil. Josefin ce spune? Josefin ne roagă să recomandăm o ținută pentru revelion într-un club. Păi, Josefin, pentru revelion într-un club, eu mă duc să iau din nou ținuta, pentru că noi avem ținuta aici. Uite, body din tiul, nu te îngrijora pentru că ăsta este ca un fel de sutien, adică acoperă partea de bust. Pantalonul pat de elefant. Dacă nu vrei pantalon pat de elefant, poți să spui pantalonii din piele, unde mi-ai pus domnica. Ia uite-i. Da. Deci ai variantele astea. O pereche de pantaloni. La fel, pentru blazerul din tiul pentru body-ul din tiul ai un blazer din piele pe care îl poți pune pe umeri. Și mai am o pereche de pantaloni mai largi, asta ca alternativă, care ar putea să arate foarte bine cu body-ul din tiul și cu niște sandale. Da. Iar, Josefin, fii atentă. Fii atentă, că asta este o obsesie veche de ale mele, de la Vox de pe vremuri, la body din tiul, choker negru din catifea, cu crucifix bătut în cristale negre și cu ruj roșu. Păi, dragă Claudia, ai rochia perfectă acolo. Exact. Tot ce pot să spun este că, chiar dacă tu vei merge la un revelion într-un bal, într-un palat, nu trebuie neapărat să te gândești la varianta de prințesă postmodernă cu o crinolină sau cu o ținută prea de seară. Nu, în niciun caz. Asta mi se pare rochia perfectă. Perfectă. Ce mai poți face la genul ăsta de rochie pentru o accesorizare cumva mai glam și mai, nu știu, care să susțină mai digranda ideea de bal? Poți alege un choker din perle mai lat sau un colier mai spectaculos. Și mai poți alege o pereche de sandale foarte jewel, adică să aibă multe pietre, să fie sandale care să fie o bijuterie în sine. Exact. Dar sfatul nostru este să mergi pe o rochie elegantă, sigur, dar cumva mai structurată. Așa cum este rochia de aici, care mi se pare perfectă pentru genul ăla de context. Și uite, am răspuns cumva și la întrebarea legată de sandale, cred. Nu, Josefin ne întreabă ce culoare la sandale. La ce Josefin, cu altă ținută vorbea. Care se referea la Revelion un club și eu am recomandat body-ul din tiul. Negre, cu siguranță. Da. Andra, ce spune? Nu, Andra ne spunea că avem o mică problemă tehnică. Cred că avem întrebările de până acum, cel puțin cred că le-am văzut. Da. Dar vreau să-mi spună domnica care este ținuta ei preferată de Revelion, că noi acum tot vorbim despre ținutele, nu știu, în general sau at large. Ți-am spus, nu. Totuși, aia preferată în care te-ai vedea preferata mea în care l-ați plătit este un costum negru impecabil. Ea face ce face și se întoarce la un costum negru impecabil. Nu mi-ar spune o rochie scurtă 80s cu umeri supradimensionați. Nu mi-ar spune o salopetă din catifea cu o pereche de sandale cu toc foarte înalt. O salopetă din catifea, foarte bună idee. Ador salopetele, deci asta e la salopetele din catifea, cea mai bună glășbeală, și o să mă întorc chiar la emoțiile adolescentine din adolescența mea, la o salopetă neagră din catifea, domnica, eu văd o curea aurie din lanț cu niște chestii aplicate. Super. Purtată un pic mai spre șold. Și în picioare ce vezi? În picioare ce văd? 12 cui, evident. Asta văd în picioare. Da.
Deci nu-i pentru mine ținuta asta, Moris. Cu E 12 pentru cui. cine își poate asuma genul ăsta de situație. 12 cui. 12 cui. Da, 12 și fără platformă. Eu cât am aici? 10. 10 cui? Cred că 10. Să 10 știi că cui. sunt destul de ok cu acest 10 cui. Fetelor, astea sunt 10, nu? E toc de 10. Pare Așa de 10. arată, da. Da, mă rog. Să știi că sunt foarte comode aceste tocuri de 10. Acum pentru că stai jos. Acum pentru că Dacă stau o să jos. te iau la dans, așa cum am dansat eu vineri noaptea la petrecere până dimineața la 4, deși, de ce? Uite, Dar mama cu rezista la era- revelioane până la 6 dimineața pe niște tocuri atât. Deci, Da, știu, dar erau, da, și mama, dar erau alte... Alte nu știu, ce? Nu știu alte ce. alte picioare, alte picioare, sandale, cum adică erau alte? Alte ce? Nu exista să pleci fără să nu pleci cu tocuri de acasă când mergeau la o petrecere în anii 80. Nu era femeie care să nu iasă, Da. care să iasă din casă fără o pereche de pantofi super cu tocuri, pe bune. Da, știu că nu era. Nu exista. Ceea ce mi se părea superb, o chestie superbă. Mie mi-a plăcea să port tocuri în fiecare zi. Și ce te oprește? Mă doare capul. De la tocuri? Da. Deci te doare capul. Nu pot să port tocuri foarte mult timp. pur și Ea are simplu două mă chestii. Ea doare nu poate capul. purta tocuri în fiecare zi și mi-a spus că nu prea e moartă după piele. Chestia la care eu făcând o obsesie în ultima perioadă pentru piele, am reacționat un pic Da. motănistic, mi-au ham. Dar ce e cu pielea, vreau să știu. Cămașa mea îți place. Îmi place și cămașa, îmi plac și pantalonii din piele ecologică foarte tare și blazerul ăla îmi plac. Dar dacă mă pui acum să aleg între această cămașă cardigan și sacou din piele, eu personal Ți aleg se pare asta. prea sexy? De ce înseamnă prea sexy până la urmă? Nu există prea sexy. Păi vezi? Nu te supăra că îți spun această Păi chestie nu există. asta încercam să spun și eu. Poți să fii oricât de sexy. Ei, a, Nu vulgară. tu n-ai nimic de piele în garderobă. Ba da. Am niște am jachetă de piele, am pantalon de mă piele. refer la biker, Nu măi. le-am mai purtat. Nu le-am mai purtat. Cămașă de piele nu ai. Nu, n-am. Pantalon de piele ai? Da. Ai. Da, dar nu e extraordinar. ești, Da, nu sunt. ești, Nu, ți-am zis, uite, eu așa mă simt cel mai bine. Cum mă vezi aici, acum, poate că aș schimba la un moment dat pantofii. Dar pentru mine, eu cred că de revenion tot așa o să mă îmbrac. Ok, și atunci recomandele doamnelor, uite, asta e o chestie cumva foarte utilă, recomandele 2-3 alternative, variante de coafiuri care cumva să-ți placă, să nu ți se pară prea coafate, prea evidente și așa mai departe. Să spunem că nu sunt unse ca tine, că aici e destul de clar, să spunem că vorbim de o cetățeană care are părul mai lung. Da. Întotdeauna părul drept e o alternativă pentru mine. Întotdeauna părul drept câștigă în fața unor waves-uri, de exemplu. Mai place foarte tare o cărare pe mijloc, cu o coadă foarte jos făcută, foarte minimalistă, o coafură minimalistă. Sau coafiura, dacă perfectă. vreți, buclă, încercați varianta, nu știu, de coafat, adică buclele să nu fie foarte evidente. Mie ăla mi se pare un turn off. Eu aș renunța la bucle sezonul ăsta. Mie Nu îmi știu de place părul coafat cu bucle, dar varianta decoafată, lejeră, răvășită puțin. ce. Zi-mi, te rog frumos, o persoană, Catrin o Deneuve. femeie, Catrin Deneuve. da, care are bucle frumoase. Catrin Deneuve. Da. Dar alea nu sunt bucle. Da, e părul de coafat. Da. În sensul ăsta, la asta mă refer. Iar pentru, nu știu, ca sugestie pentru doamna care ne-a întrebat ce ar trebui să poarte la o petrecere tip bal într-un palat, dacă recomandăm, de exemplu, rochia asta, ceea ce am și făcut, mie o variantă foarte mișto, mi se pare ce făceam pe vremuri cu Geta Voina la shooting-uri și ea le făcea foarte bine, ondulele alea retro anii 20. Superb. Alea sunt Uite, aia superbe. e o coafură. Iar la rochia asta Da. s-ar potrivi Superb, perfect. Superb, da. Și poți să-ți faci părul strâns și să ai doar o ondulă aici în Da. față. Adică se poate face și acasă această coafură, nu trebuie să mergi la coafor. Nu știu dacă se poate face chiar acasă, dar oricum Uite, se dacă poate ești puțin face. de mânatic, poți să-ți creionezi acea șuviță, știi? Da, aș vrea să fie totuși Da, perfectă. da, ai dreptate, da. Adică retro-retro. Da. Dacă tot e bal, Cam bal asta să fie. coafuri. N-aș încerca foarte multe variante de coafuri gen cocuri sau ceva de concurs, cum zicea. Cine zicea? De concurs. Teo ne întreabă ce facem cu o salopetă de catifea cu pantalonul foarte evazat, ar merge cu platforme? Da, absolut. Da. Sigur. Păi la o salopetă din catifea evazată, obligatoriu trebuie să pui tocuri înalte și platforme, dar ai grijă la lungime. Ele nu trebuie să fie, salopeta nu trebuie să fie foarte scurte, adică trebuie să aibă o lungime, trebuie să aibă o cădere peste acele sandale cu platformă și în general n-aș recomanda pantofi, sandale cu platformă și cu toc înalt Da, și gros. da. Dar salopeta trebuie să fie foarte lungă, Teo. Deci pantalonul, Dar să partea știi de că jos trebuie să când de arătat pice, acum să pantalonii curgă. ăștia evazați, mi s-a făcut poftă de evazat.
Eu te cred. Evazatul, de fapt, vine foarte bine, știi? Că îți face o siluetă foarte specială. Uite, întreabă Daisy, ce poți purta de revelion într-un city break când ai ca bagaj doar un backpack? Păi îți spun eu, îți pui o pereche de Acest jeans. body care se face Da, atât. îți iei un t-shirt cool la tine, o pereche de jeans cu o jachetă biker, un ruj roșu și o chestie mișto la gât. Da. Și ai ținuta perfectă de revelion, care merge și la club, merge și la un restaurant. La palat nu merge. În city break cu un backpack în spate nu o să plece la palat. E clar că merge într-un oraș mare, nu știu, undeva în Europa, câteva zile. Și mă gândesc o pereche jeans negri și un t-shirt alb, oricine are în garderobă și în bagaj, Și un body-ul colier ăsta din se perle merge și-l ia în sau bagaj pe body-ul și un ruj roșu. Și ai ținută de revelion. Perfectă. Body-ul, da. Eu așa aș zice. Să-ți iei body-ul cu o pereche de jeans. Alexia ne întreabă ce încălțări ați recomanda pentru o ținută all black formată dintr-o fustă scurtă cu un detaliu prețios și un pullover supradimensionat. Ori o pereche de sandale fine cu tocul subțire, dar nu foarte înalt. Nu foarte înalt, atenție, e un detaliu foarte important. Scurtă, nu purta tocuri înalte. Sandale cu puțină platformă și cu tocul mai înalt și gros sau kitten heel. Și bineînțeles, dacă ești confortabil și dacă forma piciorului îți permite, o pereche de pantofi flat de inspirație masculină. Da, sunt de acord total. Cam astea sunt Pentru variantele. mine, primul loc ar fi o pereche de kitten heels, ascuțiți. Poate să fie și din piele lăcuită. Revine Orsi și întreabă la salopeta neagră de catifea ce tip de pantofi se potrivesc. Păi, aia evazată sau despre care vorbim? Aia de care există Da, tu, probabil. da. Tot kitten heels. Kitten heel sau depinde, poți Și să stiletto? forțezi un pic cu pantofi cu toc, cu sandale cu toc foarte Da, înalt. poți să forțezi, poți. Nu, În chiar funcție de poți. accesorizare. Dar știi cum, cu o baretă foarte subțire, să fie cât mai minimalistă, dar poate să fie cu tocul mare la salopeta în catifea. Chiar pot fi. Dar nu stiletto. Pe sistem felina. Da. Tu n-ai purtat neapărat varianta asta, nu? Ba da. Ba da. Aș vrea să te văd. O să vezi. O să-mi cumpăr și eu de pe Answer o salopetă din catifea și o să mă vezi. Și nu știu care este, eu niciodată n-am aflat, Domnica, Da. ce raport ai tu cu cercei supradimensionați sau cu cercei candelabru sau cu cercei în ploaie de perle. Îmi plac cercei. Mi se pare că cercei deschid figura, fața și sunt foarte feminini. Da. Nu, ăștia sunt. Dar îmi plac cercei, port în fiecare zi cercei. Cred că nu mai am văzut de ani de zile fără cercei. Dar cercei din magazin, nu știu, sau alți cercei din perle foarte, nu știu, mari. Nu te-am văzut cu cercei foarte mari, vreau să te văd cu niște cercei foarte mari, foarte mari. Mai văzut? Foarte mari? Da. Mai văzut la El New Media Awards, am niște cercei foarte mari și mi-ai și zis că ți-au plăcut. Da, pe zona mai minimalistă un pic. Mă refer la candelabru din cristale. Nu prea e genul tău? Așa aveam. Așa aveai. Da, îmi plac. Dar eu dacă aș purta acest cercei, aș pune o ținută foarte minimalistă, să știi. Uite rochia asta. Uite, n-am spus până acum, dar și asta merge cu cercei candelabru. Da. Să știi. Da. Zic. Chiar da. Cea de acolo, nu. Pentru Da, că e foarte grafică, am explicat, dar asta merge perfect cu cercei candelabru, care să deschidă, să fie din pietre lucioase. Andreea ne întreabă ce înseamnă pantof flat în funcție de tipul piciorului. Uite, avem loafers și ăștia, de exemplu. Loafers ăștia pot fi purtați de absolut orice tipologie, draga Andreea, cu mențiunea că dacă tu vrei să faci o chestie, nu știu, catchy din punct de vedere vizual, dacă vrei să maschezi, dacă nu ești confortabilă cu forma piciorului până la capăt și așa mai departe, alege să porți ciorapi groși, foarte mați, deci nu fiind de mătase. Și chestia asta rezolvă foarte multe dileme. Și pot să-ți mai dau eu un truc. Dar oricum, loafer și cu o talpă un pic chunky, din punctul meu de vedere, se potrivesc oricărei tipologii. Eu nu cunosc pe nimeni care să nu poată purta loafer și cu o talpă chunky. Pe nimeni. Și aș mai da eu un truc legat de flex și forma piciorului. De exemplu, dacă vrei o pereche de pantofi care să subțieze glezna, alege unii ascuțiți. Da. Obligatoriu. Da, obligatoriu. Și care să fie cât mai decupați, știi? Să nu aibă o baretă sau ceva. Da. Dacă vrei să aibă acest efect. Deci, cam asta. Avem două variante. Deci ori mergi pe ce ți-a recomandat Domnica, acest balerin pantof, de fapt, foarte ascuțit, din piele lăcuită sau nu, care pot fi nude, care pot fi negri, cam astea sunt variantele care mi se par cele mai cool. Da. Sau varianta de loafers / pantof de inspirație masculină cu șiret, dar atenție, foarte important, în cazul în care vrei să maschezi o situație, talpa trebuie să fie mai chunky, nu trebuie să fie foarte, foarte fină. Din punctul meu de vedere, o pereche pantof de inspirație masculină cu o talpă foarte fină, aproape inexistentă,
pot purta tipologiile androgine. Adică, nu știu, cu genul ăla de picioare foarte fusiforme, cu genunchi osos și așa mai departe. Dacă nu avem genul ăla de picior efectiv cu formă de fus, cel mai bine este să alegem o pereche de pantofi cu o talpă chunky. Asta rezolvă cam toate dilemele legate de forma unui picior și de asemenea mai există variante de pantofi masculini sau de pantofi flat de fapt, cum făcuseră pe vremuri, cum erau pe vremuri în colecții, genul de sandale romane sau genul de pantofi pe care le-ai recomandat tu foarte ascuții, dar cu multe barete peste gleznă, 3 sau 4. Nu o să faci niciodată asta, că nu ești mulțumită de glezna ta. Da. O să faci ce ți-a recomandat domnica, să alegi o pereche de pantofi ascuțiți și mai decupați, fără baretă pe gleznă, în așa fel încât să nu taie. Dacă nu există această problemă, poți recurge și la barete. flat cu barete, bineînțeles. Da. Da, păi ce să zic, cred că am avut... Mai avem? Uite, ne întreabă Selin, loafers cu călcâiul deschis pot fi purtați cu dres sau pe piciorul gol? Niciodată cu dres. Nu. Cu Loafers șosete, da. cu dres niciodată, călcâiul deschis? Never. Poți face styling-ul fetițistic cu șosete, exact. Cu șosete, sigur, oricând. Cu șosete groase din lână pot fi purtați. Sau cu șosete tip șosete Lolita, albe, dar în niciun caz dres. Cu danteluță, niciun caz dres. Și pe piciorul gol, da. Merg, clar. Mai degrabă pe piciorul gol. Sigur, cu piciorul gol. Teo ne întreabă, cum pot fi purtate o pereche de cizme negre, de piele înalte, fără toc, mai masculine? Ei, într-o mie de feluri. Mie mi se pare că o pereche de cizme negre, de inspirație, nu știu, călărie și așa mai departe, cel mai bine, asta este o obsesie pe care o am din copilărie de la mătușa mea Nanet, cel mai bine arată cu o fustă plisată parte peste parte. Da, un kilt. Sau cu un kilt sau cu o fustă, nu știu, foarte minimalistă. Avem o situație. Un cardigan și cu o cămașă albă. Lungimea fustei. Dacă, în general, cizmele astea la care te referi tu sunt cam până aici. Lungimea fustei. Fusta trebuie să vină un pic peste sau deasupra genunchiului. Ai foarte mare grijă să nu există o mică bucățică aici de piele, pentru că aia de fapt este inestetică. Ori mai mult, sau foarte scurtă, da, un kilt scurt. Da. Cam astea sunt variantele. E adevărat. Și bineînțeles, dacă vrei să porți o pereche cizme negre din piele înalte, poți să apelezi, nu știu, la niște pantaloni cu talie înaltă, tot de inspirație călărie. Da, știi cum mi-ar plăcea? Dintr-un jersey elastic. Sau bufanți, da. Să se bufănțească aici, știi? Da, dar chestia asta limitează un pic, pentru că pentru asta avem nevoie totuși de o siluetă tot așa, un pic mai amazoană. amazoană. Da, sigur, depinde de siluetă, dar... Dacă nu ești confortabilă cu pantalon bufant, de exemplu, poți merge pe varianta kilt sau pe varianta pantalon din jersey cu talie înaltă, cu structură, care oricum, din punct de vedere, arată foarte bine pe multe tipologii și poți apela la acel cardigan, nu știu, supradimensionat, un pic mai lung și atunci efectul vizual va fi cel dorit. Da. Hai că am dat câteva idei de styling aici, nu? Da. Nu știu, noi sperăm că a fost utilă intervenția noastră, sesiunea noastră. Inspirată pentru Revelion și îți mulțumesc că mi-ai dat foarte multe idei. Cel puțin ținuta asta pe care mi-ai ales-o îmi place foarte tare. Am spus de 10 ori, dar mai spun o dată. Stai, că n-am intrat trebuia să începem cu sfatul numărul 1. Care este sfatul numărul 1? Până să ajungem la ce purtăm de Revelion. Da. Cum ne purtăm de Revelion. Fetelor, nu plecați la Revelion dacă nu vă place persoana care vă invită. Cu asta începem. Adică este inutil să vă îmbrăcați oricum dacă cine v-a invitat nu vă place sau nu sunteți convinse 100%. Despre asta e vorba. Ești de acord? Sunt de acord. Mai bine singură decât singură în doi. Poți să pleci și așa poate găsești acolo o altă persoană. Asta e altceva, mai bine singură decât singură în doi. Să-ți facă seara spectaculoasă. Tu de Revelion o să fii la Predeal. Da. Și o să dansezi? Da. În curte sau în casă? Și. Oriunde. Nu există la mine să nu dansez, dacă e atmosferă de dans. Noi ne revedem curând cu prietenii noștri de la Answer. Sperăm că v-a fost utilă sesiunea noastră de sfaturi. Sperăm că v-am dat cât mai multe idei, că ați făcut și shopping, bineînțeles. Și promitem să ne revedem susținut, începând cu 2023, pentru tot felul de materiale simpatice și sperăm noi cât mai utile. La mulți ani și să ne revedem cu bine. Și într-o formă maximă și în cea mai bună formă stilistică. 2023 să fie anul cumpărăturilor glamour, susținute și smart, cu cap. Piese nu neapărat sezoniere, piese care să reziste în garderobele noastre 5, 10, 15, 20 de ani.
Dacă nu ne plictisim de ele, și ar fi bine să nu ne plictisim, pentru că o garderobă susținută și echilibrată ar trebui să fie suficientă și să ne asigure cam toate nevoile stilistice și nu numai. Ciao, să ne revedem cu bine! Ciao!